doar ce am terminat testul cu Range Rover-ul cel mare și s-a lansat Range Rover-ul Sport în România. Deocamdată nu putem lua la test, e prea nouă mașina, dar am venit la Țiriac Auto să-i facem o prezentare statică, așa cum i-am făcut Range Rover-ului normal atunci când a apărut pentru prima dată. Va fi o prezentare scurtă, mașini cu Luci Popa începe. Pentru că e un showroom și este un eveniment deschis, posibil să mai fie un pic de gălăgie și pentru asta îmi cer scuze. Dar hai să începem cu cheia. Cheia este de Land Rover, pentru că marca este Land Rover și modelul este Range Rover Sport. Deci așa cum este Dacia Logan, așa este Land Rover, Range Rover Sport. Asta cu Range Rover, că e Range Rover pe mașină, este un pic de marketing ca să diferențieze puțin Land Rover de Range Rover, dar nu există Range Rover.ro, nu există marca Range Rover, totul este Land Rover. Deci tu când cumperi un Range Rover Sport, cumperi un Land Rover. Range Rover e model de sine stătător, Range Rover Sport modele de sine stătător, Range Rover Evoque, Range Rover Velar, asta este gama. Dar ele la bază sunt tot Land Rovere. Acum când toată lumea mărește grilele, în special, nu știu, să zicem, BMW, Lexus, Audi, Land Rover micșorează grila. Acum, asta este și pentru design, un design mai curat, un design mai minimalist, dar țineți minte că acesta este un off-roader, o fi el sport și cel mai sportiv Range Rover Sport făcut vreodată, dar ai o înălțime de 90 de centimetri de traversare a vadului de apă sau adâncime, ceea ce înseamnă că grila trebuie să fie până aici, ca să poată traversa cei 90 de centimetri ai unui vat de apă. Deja ați văzut la Range Rover normal și dacă n-ați văzut, vă invit să vedeți acel clip, noile faruri digital LED. Sunt tot niște matrix LED-uri, doar că au 1.000.000 de oglinjoare în fiecare far. Asta la Range Rover normal. La Sport au 1,3 milioane de oglinjoare în fiecare bloc optic ca să prăștie lumina cât mai bine și poate vedea 16 mașini. Niște faruri LED normale pot acoperi doar 8 mașini, farurile noi de la Land Rover 16 mașini. Gama de motoare e aceeași de la noul Range Rover normal și la toate Land Roverurile noi scrie aici în parbriz P530 de GV8 de BMW First Edition și mai avem inscripția First Edition în praguri. First Edition vine și cu această culoare superbă, roșie, nu știu exact denumirea oficială, dar culoarea este absolut superbă, cu plafon negru, trapă și multe dotări. Stopurile sunt și ele cu LED, evident, și dacă vreți să vedeți cum se aprind, așa, treptat, iar semnalizările sunt dinamice. Evident avem și banda LED care le unește, ștergătorul este ascuns sub acel eleron care are rol aerodinamic, toată mașina este mult mai aerodinamică. Avem un coeficient aerodinamic de 0,29. Nu multe SUV-uri care au această formă au un coeficient de sub 0,3. Noul Range Rover Sport este cea mai aerodinamică mașină pe care o produce Land Rover acum. Urmează și o versiune electrică și s-a ținut cont de aerodinamică și pentru acel model. Și dacă tot suntem aici, observăm cele două antenuțe. Una este pentru GPS și pentru radio, cealaltă este pentru antena 5G și include și camera din oglindă, după cum se vede. Vom avea versiuni diesel 6 cilindri mild hybrid în linie, benzină 6 cilindri mild hybrid în linie, plug-in hybriduri pe baza celor benzinare și V8-ul N63 de BMW cu 530 de cai putere, 750 Nm. Mașina atinge 100 km/h în 4,5 secunde, automată, ZF trapoarte, dar V8-ul este singura echipare care are aceste două țevi de evacuare. Restul au ceva mai simplu, o singură țeavă pe fiecare parte. La fel ca la Range Rover-ul normal, avem chederele ascunse. Tot pentru minimalism, dar și un pic pentru aerodinamică. Acum hai să vorbim despre mânerele de uși, care au același motorașe de la Range Rover-ul normal, ceea ce înseamnă că sunt suficient de puternice cât să spargă gheața dacă tu vii și vrei să deschizi mașina, iar mașina este înghețată. Au approach unlock,
au departure lock, adică în momentul în care te apropii de mașină ele ies, în momentul în care pleci de lângă mașină ele intră înapoi. Înăuntru ai soft close opțional, ai senzor de proximitate, ai absolut tot ce ai nevoie. Acum, dacă vrei să le deschizi din cheie, ai opțiunea asta, ori să se deschidă toate, ori așa să se deschidă doar ușa șoferului și după aceea restul de uși. Mașina asta are soft close, evident, dar vreau să vă arăt așa. Dacă tu prinzi degetul aici, la revedere, ți-ai luat la revedere. Iar asta nu ține doar de Land Rover, ține de orice mașină cu soft close. Până apuci tu să tragi de mâner, la revedere. S-a dus unghia ta sau degetul tău. Mare atenție la copii. Alt detaliu, nu poți deschide sau închide geamurile din cheie. Mașina pleacă de la 78.000 plus TVA, 78.000 de euro plus TVA. Vor fi 4 echipări: S, SI, HSI și Autobiography. Există și o a 5-a echipare, asta pe care o vedeți aici, un First Edition, care în configurația asta V8 cu ceva opționale costă 150.000 cu tot cu TVA. Mașina e construită pe aceeași platformă cu Range Roverul cel mare, ceea ce înseamnă că jantele vor fi și ele similare ca dimensiuni, 20 la bază, 23 maximum, adică ce vedeți aici, și exact ca la Range Roverul normal avem aceleași anvelope Pirelli Scorpion Zero Made in Snow, sunt niște anvelope all season, pentru că o anvelopă de iarnă și o anvelopă de vară plus un set de jante, probabil că nu că ar fi prea scumpe pentru un proprietar, dar ar fi bătaia de cap prea mare. Deci au pus anvelope all season pe cel mai dinamic Range Rover Sport din istorie. Butonul de pe cheie este un Land Rover sau un Range Rover, cum vreți să-i spuneți. Acum, ce trebuie să țineți minte? Portbagajul e mai mic decât la Range Rover normal, deci undeva la 600 și un pic de litri, nu mai țin minte exact care era volumul precis, dar mocheta este impecabilă așa cum este și la Range Rover normal, și cu toate că nu mai avem haionul împărțit în două și nu mai avem nici copertina asta electrică, tot avem multe funcții pe aici. Cum ar fi asta? Dar aici poți să stai. Materialul este un pic cauciucat, special ca tu să stai, să te odihnești, și avem loc unde poți să pui sticle sau alte obiecte mici care să nu se bălângăne prin mașină. Dacă vrei să închizi, apeși o dată aici, o dată aici și ai închis. Avem o priză de 12V, plase, aici o curelușă, cârlige, un portbagaj destul de încăpător, și pentru că avem aici suspensie pneumatică în standard, poți coborî garda la sol a mașinii ca să urci obiecte voluminoase în mașină. În același timp poți urca mașina, exact ca la Range Roverul normal. Suspensia pe perne vine în standard. O premieră pentru orice model de Range Rover este suspensia pe perne de aer cu arcuri cu volum schimbabil, dar și amortizoarele cu duble valve sau valve duble, cum vreți să spuneți, pentru mai multă agilitate și stabilitate. De la butoanele de aici, din dreapta, avem și scaunele rabatabile electric, exact ca la Range Roverul nou. Ce am observat însă aici, motorașele sunt ceva mai rapide decât la Range Roverul normal, nu că ar conta. Ok, nu multă lume știe că primul Range Rover Sport era denumit în interiorul companiei drept Stormer, acela era numele de cod. Pachetul dinamic al acestei mașini, Dynamic Handling Pack, se numește Stormer Handling Pack, în onoarea primului model de Range Rover Sport. Include așa: Dynamic Response Pro, adică barele stabilizatoare active pe 48 de volți, care pot genera până la 1400 Nm cuplu pe fiecare punte pentru a stabiliza mașina, care oricum e cu 35% mai rigidă decât vechea generație, și dacă se conduce precum Range Rover normal, atunci vom avea o mașină foarte dinamică. Vă invit să vedeți clipul cu Range Rover normal. Ce mai avem? Direcția integrală, care poate vira până la 7,3 grade sau contravira, depinde cât de repede mergi, exact ca la Range Rover normal. Ce mai include? Diferențialul electronic și programele configurabile la interior. Deci ăsta este Stormer Handling Pack. Toate First Edition-urile vor veni cu Stormer Handling Pack. Ce mi-a plăcut mereu la modelele Land Rover și Range Rover este că puteai să îți pui, de fapt și la Jaguar,
că fiind același brand oarecum, aceeași firmă mamă, Jaguar Land Rover, puneau roți de rezervă atât de dimensiuni reduse cât și de dimensiuni normale. Pe Range Rover normal poți să iei roți de dimensiuni reduse și roți de dimensiuni normale. Și la sport e aceeași poveste. Poți să-ți iei o roată de rezervă de 23 care încape în portbagajul mașinii sub podeaua falsă. Totodată frânele sunt la fel de mari precum la Range Rover normal, în ciuda faptului că mașina nu este la fel de grea, deci 400 mm pe față, 370 pe spate. Ele sunt atât de mari pentru că mașina trebuie să fie sportivă, dinamică și să frâneze bine. Nu va cântări 2,6 tone la gol, va fi în medie undeva la 200 de kg mai ușoară mașina decât un Range Rover normal long wheelbase, să zicem. De aici diferența de performanțe, 4,7 pentru Range Rover de la am avut noi la test, 4,7 din 4.4 V8, pentru long wheelbase 4.5 la mașina asta. Ok, hai să vorbim un pic despre niște cifre. Deci mașina nu depășește 5 metri. Dacă Range Rover-ul normal long wheelbase avea 5 metri 25, asta are mai puțin de 5 metri. Dar arată ceva mai zveltă. Lățime 2 metri 05, exact cât Range Rover normal, și înălțime 1,82, deci ceva mai scundă decât 1,87 al lui Range Rover normal. Apartament 3 metri în cap, la gol am spus, vreo 2 tone 400, 80 de litri rezervor, nu 90 ca la Range Rover normal. Dacă ai și AdBlue, atunci încă 20 de litri, unul dintre cele mai mari rezervoare de AdBlue pe care l-am văzut vreodată la o mașină, nu la asta, dar în general. Performanțe în off-road bune, punct de atac 33, dacă nu mă înșel, 30 de degajare și de rampă 26,1, cifre asemănătoare cu ce oferă Range Rover-ul mare, întreg, și gardă la sol 28 de cm în cea mai joasă versiune a sa. Evident, Range Rover normal se mai ridică cu încă 15, deci 30 plus 15, 45. Range Rover Sport nu știu exact cu cât se ridică, dar oricum te poți duce în 40, cred că fără nicio problemă. 40 un pic. Dacă totuși vrei ceva mai economic, versiunile plug-in hybrid de 440-510 cai putere promit o autonomie undeva la 113 km VLTP și 88 reală. Adică poți să mergi undeva la 100 dacă ești liniștit, 100 de km pe zi electric, nici nu trebuie să consumi deloc carburant fosil. Asemenea, Range Rover-ului normal avem viteză variabilă la geamuri atunci când urcă și coboară. Poți alege geamuri dublu laminate, mașina asta nu are și nu are nici protecție, țineți minte, pentru prinderea mâinii. Ceva ce nu am văzut pe Range Rover-ul normal este asta. Ei bine, aici, undeva, aici, de exemplu, se află difuzoare, aici, se află un difuzor. Ei bine, fibra aceasta se numește Acoustic Enhancing Fiber, adică folosind această fibră, boxele se vor auzi mai bine. Și alt lucru pe care nu l-am văzut pe Range Rover Sport, carbon forjat în uși. Ai opțiuni și ceva mai sportive, pe când la Range Rover-ul normal sunt opțiuni mai de confort. Și dacă toți suntem aici, volanul are 3 spițe la sport, 3 spițe sau, mă rog, 4 spițe unite, pe când la Range Rover normal are 4 spițe ceva mai măricele. Aveți clipul meu, vă uitați acolo. La fel ca la Range Rover nou, avem noul Terrain Response. Avem așa Dynamic, Eco, Confort, iarbă, pietriș, zăpadă, rute cu noroi, nisip, mers pe pietre, imersie de fapt și configurabil. Exact aceleași moduri, plus un mod dynamic ceva mai dinamic setat, deși sună ciudat pentru modelul Range Rover Sport. Și avem și tempomat adaptiv în off-road, exact ca la Range Rover normal. Chiar dacă este modelul Sport, nu s-au zgârcit britanicii în legătură cu aceste detalii de off-road. Un Range Rover este un Range Rover până la capăt. Tot am vorbit de acea Acoustic Enhancing Fiber, fibra acustică, cum vreți să-i spuneți, material textil acustic. Poți alege un interior din materiale reciclabile, sustenabile, numit Ultra Fabrics. Nu știu cât de ales va fi acel interior, pentru că pielea, sincer, arată demențial pe aceste mașini, dar să sperăm că va fi ales de cât mai mulți. Nu îmi place să văd pielea animală pe mașini. Totodată scaunele sunt ceva mai profilate decât la Range Rover normal. O să vorbim despre ele imediat. Avem aceleași butoane cu 3 memorii și în momentul în care apeși pe un buton, ai reglează
ecranul tot acela cu feedback haptic și reglezi încălzire, masaj, reglare, mai multe, poți să le rabatezi pe toate, poți să le pliezi pe toate și așa mai departe. Toate comenzile sau majoritatea comenzilor se află pe ecran pentru a păstra minimalismul interiorului. Și cu toate că acestea sunt scaune sculptate, așa le numește Land Rover, ia să vedem, avem aceleași pernuțe reglabile, confortabile, foarte, foarte moi de la Range Roverul normal, evident cu o altă formă. Și dacă alegi sistemul de sonorizare Meridian de top surround, ai 29 de boxe și boxe în tetiere, cu sistemul de Active Noise Cancellation, adică orice sunet deranjant este contraatacat cu un sunet opus venind din partea boxelor cu Noise Cancellation. Exact cum sunt practic căștile cu Noise Cancellation. Și dacă tot suntem la capitolul scaune, hai să vedem și această iluminare a centurilor de siguranță, pentru ca noaptea să știi unde să pui centura de siguranță fără să ai grija că nu nimerești. Și ni se întâmplă tuturor asta, să nu nimerim gaura centurii de siguranță. Am făcut un review super detaliat la tabloul de bord și sistemul de infotainment la Range Rover normal. Nu o să mai intrăm în detalii, același PV Pro, 13,7 inch la tablou de bord, 13,1 de inch la sistemul de infotainment cu feedback haptic care se poate dezactiva, update-uri de soft over the air și două eSIM-uri. Dacă vrei poți avea două eSIM-uri în această mașină, să ai internet cât cuprinde. Și dacă e să mă întrebați pe mine, preferință personală, scaunele acestea sunt ceva mai bune decât cele de pe Range Rover normal. Cele de pe Range Rover normal sunt efectiv fotolii. Dar dacă vrei niște scaune care să te și cuprindă puțin, e bine, scaunele de pe sport sunt ceva mai bune. Au aceleași cotiere reglabile, de aici se reglează înălțimea maximă unde le poți pune. Este efectiv tradiție, că nu ai nevoie. Ai deja cotiera care poate fi refrigerată. Asta nu are această opțiune, dar această cotieră este o cotieră de heritage. Nu au avut nevoie de ea, dar au pus-o pentru că toate modelele de Range Rover, sport și normal, au avut așa ceva. Alt detaliu luat de la Range Rover, deci tableta. În momentul în care tu ții mâna aici și apeși, nu intervine haptic feedback-ul din vari motive, sau mă rog, nu tot timpul. În momentul în care tu iei mâna, haptic feedback-ul mai merge de fiecare dată. Așa că țineți minte. Eu o țin așa că filmez și arăt, dar așa am descoperit chestia. Nimeni nu o să stea cu mâna aici ca să apese pe butoane. Probabil cea mai sănătoasă funcție la această mașină este Cabin Air Purification Pro, adică un sistem de filtrare, purificare și ionizare. Practic, aerul murdar trece printr-un filtru și este curățat. Se vede aici calitatea aerului de la exterior, calitatea aerului de la interior. Dar, pe lângă faptul că acest sistem reduce mirosurile, bacteria și alergenii, reduce și COVID-ul. Virusul COVID nu poate să treacă de la exterior în interior. Deci dacă există un focar de COVID, tu poți să treci prin el și nu vei lua COVID. Hai să vedem și sistemul de camere, care este 3D în standard, deci nu trebuie să plătești nimic în plus. Interesant că mașina nu este în culoarea caroseriei, dar nu cred că e ceva deranjant. Poți să minți lumea că ai un Range Rover verde când tu l-ai de fapt roșu. Și mai avem și camerele frontale aici, cu diferitele lor unghiuri. Revenim la 3D pentru că avem și un mod de off-road, extra rutier. Practic vezi ce e în față sub mașină, vezi ce e la roată, vezi ce e la cealaltă roată, diferențialele care sunt blocate, dar dacă te duci aici la rutier, pe măsură ce mergi, vei vedea ce este sub mașină, chiar și la modul rutier. Un sistem de camere foarte bun cu o grafică excelentă. M-am jucat cu el pe Range Rover normal, mi-a plăcut la nebunie. Avem și Apple CarPlay și Android Auto Wireless, două sisteme pe care eu le-am folosit la Range Rover. Avem și wireless charging de 15W, adică un wireless charging destul de rapid. Însă, atenție, dacă vei folosi mașina sau telefonul la wireless charging și mașina va fi conectată la Apple CarPlay și Android Auto Wireless, telefonul se va încinge. Există două soluții. Fie iei telefonul și ți-l încarci la USB, fie, așa cum am făcut eu la modul Range Rover normal, și chestia asta cu supraîncălzirea nu ține de neapărat de modelele Land Rover, orice, și la BMW am întâlnit asta și la Mercedes am întâlnit asta. Deci nu există, pur și simplu bateria se încinge prea mult dând curent și luând curent wireless. Nu este recomandabil, veți strica bateria. Deci prima soluție, luați telefonul, îl încărcați la USB, sau a doua variantă, alegeți
funcția de frigider în cotieră a lui Range Rover sau Range Rover Sport și țineți telefonul la rece, vă garantez eu, merge excelent, am testat-o. Acum au început să fie vizibile și luminile ambientale ale mașinii, sunt aceleași de pe Range Rover Sport, pot fi reglate exact așa cum vrei, mai multe culori prestabilite, câteva culori, de fapt multe culori configurabile de către șofer sau proprietar. Și hai să arătăm acum și cele două torpedouri ale mașinii, capitonate, iluminate, cel puțin cel de jos, și cel de sus se închide singur. În spate avem mult spațiu, evident la Range Rover normal cu long wheelbase avem și mai mult spațiu, dar nu vei avea nicio problemă. Avem spătar reglabil, bancheta este destul de confortabilă, avem și o cotieră cu suporturi de pahare, cu ceva depozitare, deci un loc destul de practic. Climatizare în spate, absolut tot ce vrei. Ce trebuie să țineți minte este că nu veți avea toate funcțiile de confort pe care le găsiți pe Range Roverul normal, dar asta este, nu le poți avea pe toate. Ce mai voiam eu să vă mai arăt este că aici avem mânerele și în față și în spate și avem funcție de încuiere și descuiere a ușilor și din spate. Și cam atât. Așteptați-vă la 5 stele de siguranță la testele Euro NCAP. Nu știu despre fiabilitate momentan pentru că mașina este prea nouă. O să o luăm la test, o să-i facem un review așa cum am făcut Range Rover-ului normal. Acesta a fost un mic preview pe care eu am vrut să-l fac. Mă bucur că mi-a ieșit. Mulțumesc Țiriac Auto. O să facem un full review așa cum am făcut la Range Rover-ul normal. Să sperăm că nu va ieși chiar de o oră, dar e o mașină nouă de interes pentru publicul nostru și să sperăm că va fi totul ok. Gata, mai sunt clienți care vor să vadă mașina. Mulțumim Țiriac Auto, noul Range Rover Sport. Ne vedem la full review. Mașini cu Luci Popa se încheie. Nu uitați de like, share, subscribe. Nu uitați de giveaway-ul nostru cu Realme 8 de 25.000 de abonați. Vă pup, Mașini cu Luci Popa se încheie.